Hi, my name is Adrian, and I did this crazy thing. I bought a 47-year-old sailboat in Holland and sailed it home to Germany. And I don't even know how to swim. Let me explain. I found Elizabeth on an online auction. I traveled to Holland to collect a boat which I'd only seen in pictures. I navigated the Dutch canals, I left the Dutch canals and went into the North Sea. I crossed the Kiel Canal into the Baltic Sea. Continued to sail towards east, destination unknown. Așa avertizează pescarii că au ceva în apă acolo. Din păcate nu e mereu așa de vizibil ca asta și câteodată te surprinde chiar cu câțiva metri în față. Dar chestiile astea nu fac deloc. Din câte am înțeles de pe hartă, aici se pare că ar fi o centrală nucleară. Aici e intrarea în așa, e un fel de golf cu câteva marine, o zonă numită Kröstlin, unde majoritatea celor care locuiesc în Berlin își țin bărcile la Marea Baltică. Dar este destul de scump, mult mai scump decât în Polonia și e puțin mai departe, vreo 3 ore jumate cu mașina din Berlin. Aici este un turnuleț. Pilonul de piatră se cheamă. Apa în jurul lui ar fi de 1 metru și un pic. Deci nu avem voie să ne apropiem. În stânga se vede capătul celălalt, capătul estic al insulei Rügen. Nu știu dacă se vede pe cameră. Aici este capătul estic al insulei Rügen. Cred că e un feribot, ceva. Destul de multe veliere pe apă, azi fiind, deși e luni, e sărbătoare, zi liberă. S-a aglomerat dintr-o dată, trebuie să le fac loc la toți aici.
devieze puțin. M-a deviat deja, cum se vede. Trebuie să-l aștept pe ăsta să treacă acum. Că trebuie să-i dau prioritate, că e pe strada de navigație, pe care trebuie să tai strada în perpendicular pe aici. Aici e o mică insuliță care se pare că e chiar locuită. Și pare că are și un loc de urgențe pentru oamenii mării. Mainlandul. Suntem aici. Peste vreo oră facem la dreapta din nou. Am decis să tai iară colțul ăsta, să mai câștigăm din timp. După ce fac dreapta o să ridic și velele, dacă vântul e așa cum se anunță, din direcția bună. Am văzut o chestie acolo care nu e arătată pe hartă, dacă se vede întind acolo în decodare. Nu acolo cel mai departe, ci mai jos puțin. Până la urmă m-am uitat aici, pe hartă, și ce apare? Explozibil. Deci zona aia trebuie neapărat evitată. Probabil sunt mine sau nu știu ce să
întâmplă acolo. A venit timpul să mâncăm, iar dacă vă întrebați ce se mănâncă pe mare, când ai puțin timp să pregătești ceva, cam așa ceva.
tai și colțul ăsta, unde se pare că mai e o zonă din asta cu explozivi, dar trec destul de departe, cred eu, de ea. Și trebuie să ajungem chiar la capăt, acolo. În puțin sub 2 ore. În spate e unul care mă urmărește. Dacă se vede. Pare să meargă în același loc. Am trecut în Polonia, am trecut granița acum și e deja foarte aglomerat. Trebuie să dau pânzele jos că ne apropiem. După 2-3 minute mai știu am ajuns în sfârșit. Ia uite, polonezii stau la plajă, nu au treabă. Nu mă chinui cu valurile astea și la fără la plajă. Dacă se vede, da, îi văd. Îi văd. Și vă apare pe corăbii ăștia vechi. Am ajuns în marina Swinemund, așa zice în germană, cuvântul polonez e de nepronunțat. Pare liniștit, ok. Am parcat deja acolo, acum am fost la Hafenmeister care e treaba, ce zice. Nu era nimeni acolo, biroul era deschis, era absență totală. Dar am văzut parola la password pe ușă și am băgat-o repede, merge foarte bine. Aici pare că ar fi toaletă în clădirea asta, dar e cu un cod pe care nu l-am. Pare un loc bun de stat câteva zile, până sâmbătă probabil. Dar să vedem ce zice. Asta când îl va băga. Pe partea asta sunt majoritatea bărcilor numai din Germania. Mai vine una care nu m-ar mira să fie tot din Germania.